de la toți ori. Sunt Matea Stătuscă și să ne jucăm un joc așa. Asta cred că e Cleza. O Cleza, cred. Ca să ne scriam. Asta cred că e o Cleza. Sigur e Cleza ca să vine cu... Asta e Cleza. Care e carusiera de la ăla. Să-i schimuitați ăla, știți? Și de când prinde pe autostradă, să ai că am ieșit cu voi, să rămâne bine așa. Cred că și o Cleza, pentru că are schimuitați ăla la fel. Hai să ne vedem că prinde la oră. Hai să e chemătează în dreapta sus, unde e oglinda de la șofer. Să vedem cum prinde. Să vedem care e mașină. Wow, wow. Wow. Am pierdut controlul. Wow! Mașină. Mamă, cât de tare! Să dați un like, dacă mai sunteți aici, să dați un like, să subscribe și să apăsați pe clopoțel și vreau să studiem ăsta. Wow! Ăla are Logan și Antreza. Uite să văd ce facem noi. Poate să avem aici arme, pistoale, bârtă. Nu știți voi teme așa. Ce m-a gândit eu? Să facem un canal secundar. M-a gândit să facem un canal secundar. Dar nu facem acum. O să mă gândesc. Dacă să facem un canal secundar, nu știu dacă o să facem. O să vedem dacă o să facem un canal secundar, că mă gândesc. Să mai ziceți. Ia uite să vă se prinde, ia uitați-vă. Wow.